Da, ai spus că ai ținut legătura cu Am jucătorii, da. Am cunoscut și jucători în care și mă bucur că echipă din județul nostru Au promovat în divizia B. În mod era un jucător foarte bun și se știe că sunt mulți De la întrebați. Oltenii sunt mulți jucători care joacă în toate campionatele și de afară și... Mai cunoscuți sunt așa? Cunoscuți ca jucători Olteni? Cunoscuți, ca nume. Cât sunt? Nu am idee. Este Niculescu, care e Dănciulescu, care sunt aici în Slătina, nu? Deci care sunt doi care se cunosc toate. Uităm pe Piturcă și alții care știu din generația, altă generație care au făcut carieră și în sport și în Nigeria. Bun. Deci, ai vrea să fii antrenorul acestei echipe. Ce ai păstrat legătura, zici, cu anumiți jucători de aici? Crezi că te vei... Nu-i cunoști. Nu-i cunoști. Cunoști doar așa. Da, am înțeles. Din presă sau din... Exact. Așa. Cum crezi că te vei descurca cu ei? Pentru că... Dacă mă apucat de meseria asta de antrenor, vă dați seama că o să fac tot posibil să... În cât timp crezi că îi vei aduce în divizia? Conștient fiind de faptul că... Da, poftim? Grea întrebare. Depinde și de nivelul de jucători și de condițiile care o să fie, deci... Da, deci nu ți-ai pus problema să zicem într-un an de zile. Într-un an, la anul, gata, vreau să fim în divizia. Mi-aș dori dacă m-aș înțelege să vin aici, deci anul ăsta să promovăm în prima divizie, nu? Dacă noastră. Te-ai gândit la, nu știu, anumite transferuri sau asta pe parcurs, după ce vei cunoaște jucătorii și... Încă nu am... Deci prea întâlnit să vorbim acum. Deocamdată nici nu știu dacă o să... Deci o să am o mică discuție cu domnul președinte și dacă e să fie mai... O să cunosc și eu lotul actual, o să văd ce să mai trebuiască la echipă. Pentru acest post de antrenor, știi, mai e cineva, avea cineva intenția? Să vină la echipă? Da. Și am urmărit și eu prin presă, acum nu știu. Dumneavoastră a scris, eu știu cât e adevărat sau nu știu. Deci chiar nu știu. Deci tu nu mai cunoști alții? Nu cunosc. Și am citit în presă și mai mult. Noi vă urăm succes și să dea Dumnezeu ca echipa noastră să facă cunoscută din mult, să facă cunoscută și să-și ia locul acolo. Să faceți o figură frumoasă aici. Îmi doresc de tot suflet. Farul Constanța în ce divizie? Acum am lăsat în divizia B. În divizia B. Probleme mari, din punct de vedere financiar? Din punct de vedere financiar. Se preconizează că nu mai bine sponsor, că nu știu. Dar sper să nu se ajungă situația asta, pentru că totuși e o echipă fanionă a județului Constanța. Transferăm jucătorii aici la Oldu. Dar nu, pe asta întreb. Și că Hagi, care a plecat de acolo, nu poate să finanțeze? Și că Hagi are deja academia lui și... Faptul că a plecat de acolo, ca amintire, adică ceva legat sufletește vorbesc, nu neapărat că... Da, i s-a cerut faptul. I s-a cerut, da. Vin acum la echipă, dar a zis că finanțează poate numai că la alta, deci să vină ca antrenor sau ca deja plan financiar.